Salutare dragi prieteni și bine ați revenit la episodul numărul 2 din Weekly News. Vă salutăm din nou de aici, din catacombele Fotbalina, locul unde în fiecare săptămână ne adunăm, ne dăm puțin cu cremă, cu încălzitor și ne prefacem că știm ce vorbim, fotbal. Exact. Primul subiect pe care o să-l abordăm astăzi este, bineînțeles, Naționala României și performanța istorică pe care au reușit-o băieții noștri. După cum puteți vedea, Mihai încă este în spiritul ultra al meciurilor naționale. V-am spus că nu o să dea tricoul ăsta jos și nici eșarfa de pe cap. Când ieșim, sper că cât mai repede cazul ăsta, când ieșim, așa. Și Cristian, ca de obicei, ne-a popat cu o șapca în cap. Alături de mine, băieți, ce părere aveți despre ceea ce s-a întâmplat ieri seară de altfel? Cum ați simțit calificarea asta istorică, repet? Pentru că, noi n-am trăit 94, în 2000 n-aveam nicio șansă că eram plozi, mult prea plozi, prunci aș putea spune. Cum ați trăit aseară? Bănuiesc că, ca tot românul. A fost un vis, am sărbătorit, v-am zis, cu durere de burtă, cu emoții, cu golul s-a simțit ca un pumn în burtă. Ne-a făcut să visăm frumos și orice se întâmplă de acum încolo știm că ieșim cu capul în sus, băieții au luptat, au demonstrat că e generația sufletului. Nimic de reproșat băieților. Piele de găină. Andra, ProTV. Sponsorizați-ne. Bun. Cristian? La fel v-am bucurat. Sunt fan România de când cu Euro. Încă mai plâng și eu din cauza lor și m-am călit. Da, ne-am bucurat. Toate cele bune îl vom călca pe Cape Van Dijk. Este prima și ultima oară când veți auzi asta din gura noastră. Vă zic, vă promit solemn. Din a mea nu. Puteți vedea, după care puteți uita. Așa. Și eu sper că urmează să călcăm pe Cape Van Dijk, cum a spus Cristian. Doar meciul ăla și să iasă întreg după, dacă se poate, vă rog eu frumos, că avem nevoie de el în sezonul următor. Dar lăsând la o parte Liverpool, ceea ce privește Naționala, și mi s-a părut un meci foarte dificil, un meci care n-a început așa cum ne-am fi dorit. Ei au părut că nu vor să fie o horă așa prieteniei și au forțat puțin lucrurile în debutul partidei, după care am zis, noi stai așa că nu e așa, am luat și noi varză și am mai plimbat, au avut câteva situații, că n-au fost chiar ocazii, în afară de aia lui Rațiu și ulterior urmată de Drăguș. A lui Ianis. După aia Ce au Drăguș? Lui Drăguș n-a uitat repriza a doua la partea cealaltă, când a fost unul exact la fel, doar că dat puțin mai rău. Am înțeles. Ok. Golul a venit ca un uppercut în barbă mai degrabă, că eram foarte amețit după ce am văzut golul, nu era să cred. M-a așteptat la cel mai rău. Și plouat așa, neașteptată. Am retrăit din nou, cum mai spus și tu la un moment dat, momentele alea când, iară dăm kicks, știi, am avut un mic doubt acolo la un moment dat. Dar, spre sfârșit, când am egalat, repriza a doua a venit torențial, aia până s-a închis avanul și așa mai departe. Am zis, stați așa, hai un handbal așa. Hai un handbal și oricum s-a am dat mânuțele și am plecat ambele echipe spre optim. Acolo, haideți pe scurt, în finalul discuției spre România, batem Olanda sau nu? Eu cred că nu vom bate, dar vom ieși cu capul sus, vom lupta până la final, dar cred că sunt prea mulți jucători cu experiență, cu calitate. Doresc să bat, sufletul zice da, dar eu cred că nu, dar vom ieși cu capul sus și vom lupta până la final. Bun. Cristian, batem Olanda sau nu? Nu, dar se vor chinui cu noi. Sper să pierdem, adică nu sper să câștigăm, dar vom pierde la penaltiuri. Măcar dacă ne bat, să le rupem vreo 3 oameni, să se chinuie, să nu mai aibă picioare. Dar tu te-ai trezit și că ales violența. Ceva trebuie să se întâmple. Și tu te-ai trezit și ai ales să traduci mimuri din engleză în română care mă fac să fac. Ce mimuri, mă? Continuând. Ce mimuri? Ok. Scuzați. Mulțumesc, Cristian. Eu sunt dacul liber care spune îi batem 1-0 într-un meci mai ceva ca de la Constanța din 2007 pe ploaia torențială. Îi batem 1-0 urât, muncit, luptat
și într-un final o să fie meritat. Sper să ai Și a dreptate. dat până atunci Goian? Da, cu spatele Da. din offside. Excepțional. Așa să fie și acum, doar Drăgușin tot cu spate tot din nou. Nu, eu zic un screamer, ca să fim pe trend, al lui Răzvan Marin. Da. Al doilea subiect de astăzi, pregătit de Mihăiță, bineînțeles, este, te rog frumos, Anglia. Surpriza neplăcută a turneului. capitala Rusiei. Capitala Rusiei. Nu, o surpriză neplăcută, vreau sau doream, sau nu știu cum să zic, să aflu părerea și a voastră și a voastră, până la urmă, de ce credeți că joacă atât de slab? Sau jocul, de ce nu prezintă absolut Cristian, niciun te fel rog să începi tu, că de obicei... Analiza tehnico-tactică, te rog. Antrenorul, pe primul loc, Așa. care are lipsuri multe. Nu o să zic în ce domenii, dar le are. Foden nu este jucat pe poziția dânsului. Harry Kane joacă... Anglia joacă ce juca City prin martie-aprilie, așa, când nu ajungea nicio minge la Haaland. Deci nu prea are ce să facă. Da, ce ar mai fi? Palmer și Trent nu joacă, nu înțeleg de ce. Da, Tere joacă puțin și când joacă se dă vina pe el. Cam așa a fost Da. debutul Euro 2024. Mi-aș dori să văd mai mult, da, exact asta. Palmer, Foden acum a plecat, dar Palmer și Se va Trent întoarce în împreună, Champions, plus Bellingham. Li trebuie și cineva să poată să paseze în echipa aia, că și la Real Madrid, Bellingham nu e chiar omul de pase mereu. E degrabă omul de gol în ultima Da, vreme. Adică avea. în debutul Postul lui sezonului. Kaká, un postul de Kaká. Dar avea și cine să-i paseze. Avea un Kroos, avea un Modric, avea un Carvajal care, doamne ajută, știe și niște centări. Dar Modric cu... Da. Modric. Toni Dar, Kroos, să nu uit. Toni la Kroos. Trippier nu pot să mă aștept la centrări. Mie mi s-a părut... Și Valverde. Nu, n-am nimic cu omul, dar mi s-a părut cel mai slab om al lui Newcastle tot sezonul. Ce bonit e. Dacă v-ați uitat la Newcastle, a greșit minim Da. 10 goluri. Cu pase date înapoi, greșit. Zici că s-a născut în stat. Și plus e, și, oh, sorry sir, dar nu credeți că este dreptate și de aia? You should not play. Trebuie să blurez acum. You should not play. I don't give a... Pip, pip, pip. Ok. Deci tu zici așa. Game time-ul lui Trent și jucatul lui și blamatul lui Aiurea. Da. Ok. Așa. Trippier deficitar pe stânga, ca să nu zicem că e slab, că pui mei, Nu e slab, e la Euro, adică, bine, nu e slab. poziția lui. Da, Nu poți zic un jucător că e slab, că nu joci într-o poziție care nu e a lui, natural. Da, corect. Așa, Foden nepus în valoare și implicit nici Bellingham dacă una lipsește că sunt acolo în mijloc. Și Palmer nejucat în detrimentul lui Saka. Și Kane. Kane eu nu pot să zic nimic de el, pentru că omul avea, ca să ajunsese pe minutul 30, venise în disperare la 40 de metri să nu se răcească, că Glezna cred că să atingă și mingea aia. Kane este ultimul pe care l-aș pune în lista vinovaților, pentru că a avut jumătate de... Așa atacant trebuie să ai serviciu, dacă nu ai Da, serviciu... nu vinovat, doamne Uite, ferește, nu meciul e vina lui. cu cine? Cu danezii? A avut acolo de în care a dat gol. Asta e treaba lui. A avut șansa, să dea, a dat-o. Eu aș spune la fel. Foden nejucat în poziția lui naturală. Da? Bellingham, care foarte dezorientat pe teren, l-am văzut, la fel ca și pe teren, cum ai spus și la un moment dat. Bellingham dezorientat, nu-și găsește locul parcă. Bellingham și Foden frustrați într-una, tot gesticulând non-stop, ceva clar. Și, bineînțeles, principalul vinovat aici este Southgate pentru mine. Trippier a fost ok în viziunea mea, pentru că este jucat în altă poziție față de cea lui naturală. Dar aș spune și eu, Palmer, poate Trent jucat inverted pe partea dreaptă și jucat stânga Walker, care nu are un rol atât de important în creativitate, că trebuie să are banda aia și asta poate să facă destul de bine, zic eu. Da, e unul de cei mai buni din lume. Sau, da, s-a jucat Trippier pe dreapta și mutat Walker în stânga și gata, Da. măcar știu o treabă. Eu aș zice următorul, dacă ați terminat și nu vă Sigur, întrerup, vă rog aș zice, din punct de vedere de tranziție pozitive, glumesc, aș zice, totul s-a rezolvat, după părerea mea, dacă ai juca Foden număr 10, ai juca Saka pe stânga, ai juca Palmer pe dreapta, ai juca Bellingham cu Rice la centru, pentru că Bellingham e mai mult decât capabil să-ți facă box-to-box, poate că e puțin obosit acum, dar poate să-ți facă box-to-box și într-un picior. Foden îți creează din centru și știm ce face cu șuturile nebune la lui de la distanță și deja se balancează echipa. După părerea mea, dar nu sunt Southgate, nu sunt acolo, pot doar să-mi dau cu părere.
Bă, cred că oricare de aici, din camera asta, dacă ar avea Anglia pe mână, acum ar fi mai inspirat ca el. Ceva e în regulă și cu omul ăla. Oricine în Anglia, cred că și dacă le iei pe domnul din pub, zici, băi, cum ai jucat? I would take him and și la finală. Exact. Bun, domnilor, deci am auzit două chestii comune. Foden, Bellingham, care sunt liderii generației noi, Da. corect? Da, să vedem. Poate Bellingham s-ar ofusca dacă îl mută pe Foden în poziție de număr 10 și îl avansează puțin și de un rol mai cred. important. Nu. Cum vede lumea că toate rolurile importante în viziunea jurnaliștilor și a lumii în general sunt alea ofensive. Când alea oferă spectacol. Alea se văd cel mai ușor. Da. Vom Da. vedea. O să vedem. Da. Să ne spuneți și voi ce părere aveți în comentarii. Exact. Bun, și la final de episod, al treilea și ultimul topic pe care a ales Mihai este Transferurile, să vedem ce s-a întâmplat în lume. cam Cam slăbuți. Eu pentru prima dată, cred că de mult timp am știri, dorm mult mai mult decât la alte echipe. Două transferuri la Dortmund, Guirassy și Valdemar Anton, capitanul Stuttgart, ca și fundaș central replacement pentru Hummels. Guirassy, world class, 17 milioane, instant îi se dublează valoarea numai că s-a plătit release clause-ul. Era release clause. Era release clause 17 milioane. Da. Ei valorează mult mai mult la momentul actual. Kendrick Paez, aș vrea să-l menționăm, al doilea cel mai tânăr să aibă gol în Copa America. Al doilea cel mai tânăr marcat. Al doilea cel mai mulțumesc că mi-ai adăugat cuvintele. drag. Mamardashvili. Unde e numele? George Mamardashvili. Bravo, Luca. Așa. Portarul de la Georgia și Valencia s-a decis să plece, 35-40 de milioane. Spuneți-ne și nouă în comentarii unde îl vedeți sezonul următor. Și Nico Williams, a zice, nu e dat nicăieri, dar totuși e căutat de toată lumea. Corect, principiul echipei din Premier League și Barça din La Liga. La Barça ar fi fantastic să aibă stânga Nico Williams, dreapta Yamal. S-au aranjat pe aripi dacă sunt toți sănătoși. Ar fi ceva interesant pentru Spania și Barça mai ales. Da. Bun. Cam atât din partea mea. Voi aveți ceva știri? Am văzut Aid Nuri din Aid Nuri? Premier League, Foarte bun, fundaș stânga. care își caută echipă. Am văzut tot top 6-ul că e interesat de el. A făcut o impresie destul de bună, problema la el mi se pare fizicul puțin, că e cam șubred așa. Nu-l văd. De altfel, oricum, la fundaș și lateral, și până și în Anglia s-a renunțat la fizicalitate, normal, pe creativitate, normal, la echipele mari mă refer. Nu știu. Omul a dat gol la debut pe mine, de atunci m-a impresionat. Ca și fundaș stânga. Bun oricum, el este bun. Constant și cu noi și cu Liverpool, că l-am văzut mai în prim plan, bă, ne-a rupt. Da, a fost foarte bun, foarte bun. O echipă mai mare poate o să fie și mai bună. Vedem, poate chiar Liverpool, că aveți nevoie de fundaș stânga de rezervă, dar nu știu dacă o să accepte el statutul de rezervă. O să ducă la Tottenham, că așa fac ăștia de obicei la Wolves. Un Doherty, un și pe aia se întorc chiar. Și pe aia se întorc la Wolves și acolo. Bă, se duc prin America. Să vedem și în încheiere, echipele interesate de rațiu al nostru sunt Genoa și Brighton, am văzut în presă. Unde l-ați vrea? În Anglia sau Italia? Brighton Anglia sau Italia? În Anglia. Cine a venit antrenor la Brighton? Un antrenor foarte tânăr, 31 de ani, nu știu numele, Da. a fost la San Pauli și a promovat cu San Pauli. Cel mai tânăr antrenor din Interesant, Premier. chiar interesant ce o să facă Brighton. Bun. Da. Cam atât. Cam atât pentru astăzi, dragi prieteni. Mulțumim tuturor celor care ați stat cu noi până la finalul acestui clip. Acestea au fost subiectele pe care am dorit să le abordăm cu voi într-un format mai scurt de data asta. Să ne spuneți, vă rog frumos, din nou în comentarii dacă sunteți de acord cu noi, dacă aveți ceva de adăugat și nu uitați să ne dați câte un follow pe TikTok, pe Instagram, în curând și pe Facebook și, bineînțeles, să vă abonați canalului de YouTube, să apăsați clopoțelul și să uitați și la shorts. Nu aveți multe lucruri de făcut, da? Vă mulțumim! Ceau!